Salutare, prieteni! Bine ați venit pe canalul cu și despre pescuit în Delta Dunării. Eu sunt Cornel și astăzi vă invit la o nouă partidă de pescuit. De această dată vom căuta să pescuim somn. Voi încerca să pescuiesc la clonc și în funcție de reacția peștelui mi-am luat la mine și 2 lansete de somn pentru staționar, fiindcă cei care mi-urmăriți canalul ați văzut clipul de pescuit la clonc chiar înainte de prohibiție realizat. Și am găsit o zonă în care efectiv am stat staționar în ancoră cu motorul electric și pescuiam somn. Mai foloseam și cloncul, este drept, dar în schimb era zonă cu somn. Deci chiar stăteam acolo pe loc, nu trebuia să umblăm, nu trebuia să fim în derivă. Și mi-am salvat acea zonă în sonar, o voi găsi cu precizie foarte mare. Și dacă până acolo nu voi avea alte rezultate, am să mă duc pe acea groapă și voi încerca să pescuiesc staționar. Sper să vedem. Cu siguranță am și prins ceva dacă ne vedem la acest moment. Nu mai pierd timpul, am pregătit motor electric, sonare, tot. Mai am depus râme în cârlig, să scot banca puțin mai la larg. Acum mă aflu pe o adâncime de 5,96 metri, să mă duc undeva spre 7-8 metri și voi începe să bat la clonc, să vedem ce se va întâmpla. Da, să punem râme și să-i dăm drumul la treabă, să vedem ce va fi. Astăzi va fi o zi caniculară, motiv pentru care mi-a fost foarte dificil să instalez și camerele. Nu știu dacă sunt cele mai potrivite unghiuri, însă în detrimentul calității filmării am preferat să protejez camerele de expunerea directă la radiația solară, fiindcă dacă le expun, risc să nu mai pot filma nimic. Se vor încălzi, se vor închide și la revedere. Râmele văd că au stat foarte bine în cutia asta ce am confecționat-o. De asemenea, într-unul dintre clipuri mi-a atras atenția un urmăritor cu privire la calitatea sunetului. Și aici am o problemă datorită căldurii. Nu prea sunt condiții de a folosi microfoanele externe. Ele au un acumulator, vă dați seama, destul de mic pentru a putea fi ascuns în lavalieră și datorită căldurii acesta se epuizează foarte repede și risc să rămân total fără sunet. Așa că în această perioadă prefer ca sunetul să fie înregistrat cu microfonul camerei și să mai muncesc eu puțin, realizând o subtitrare în limba română a ceea ce am spus, astfel încât să puteți să înțelegeți. Fiindcă, după cum v-ați dat seama, acest canal nu este despre performanța mea la pescuit, ci este despre împărtășirea experienței mele la pescuit, astfel încât și cei care mă urmăriți să puteți să aveți rezultate foarte bune când pescuiți pe zonele în care pescuiesc eu și unde pot să vă sfătuiesc. Vă dați seama că pentru o altă zonă mi-e greu să vă dau sfaturi. Să fac niște buchete generoase de râme. Și să vedem ce reacție vor avea asupra somnilor. Aici e o zonă mai de întinsură. M-am deplasat destul de mult în larg, însă adâncimea am ajuns spre 6,8-6,97 metri. Am să-mi dau drumul cu această adâncime și voi vedea pe parcurs ce se va mai întâmpla.
inclusiv telecomanda motorului electric, să văd unde o pun, să nu o expun chiar așa de mult radiații solare, cu toate că ea este protejată. Bun, haideți să ies din ancoră și să vedem cum mă plimbă derivă, astfel încât să-i dau și corecție din motorul electric. Da, deci mă plimbă spre mal, mă va duce. Da, am dat o corecție puțin spre larg și să vedem. Să lansez montura. Dar înainte de a o lansa, am să bag râmele la rece. Că pe căldura asta nu voi mai avea cu ce să mai încarc, în cazul în care se vor și consuma. Să vedem cum am să înțep eu, că am minitopul ăsta care s-ar putea să mă incomodeze puțin. Da, după prima trăsătură o să-mi dau eu seama ce e de făcut. Ia să vedem. Mai știu să bat. Merge. O să tură. Nu l-am luat. Cred că pe zona asta este moacă, după cum văd eu că se ridică și vine spre montură. Nu am posibilitatea nici să vă filmez, să vă arăt pe sonar ce se întâmplă, din același motiv. Nu am cum să protejez de radiația solară camerele. Mai încolo, mai la toamnă, când zilele nu mai vor fi așa puternic însorite, am să încep din nou să filmez. Așa atât. Foarte puțin de râmă, nici măcar râmele nu le-a stricat. Asta e să dau eu.
Gata altul, revine nervos. Probabil sunt mici. Și la ce am eu acolo, nici măcar râmele nu le strică. Îmbucurător este că este somn, să învârte în jurul momelii deasupra, de desubt, mai apucă și de ea, dar bănuiesc că e vorba de mocuță și eu am pus cârlige mari pentru somnul sănătos și cam greu să le înțep peste amici. De altfel nici nu vreau. Iar a tras o mocuță de ea, a ridicat-o de... Am o primă captură, în sfârșit. Asta este prima captură. Hai să vedem și ce lungime are. Somn a zilei. Iar m-a prins cu camerele, doar ce le-am oprit. Și a venit. Ăsta e mai micuț. Nu știu că precedentul
Acesta e mititelul. Are și el. ...45 de centimetri. Să-i facem și o poză. După care să-l eliberăm. Dar nu mai pot să-mi fac nici poză, stai să fac cu aparatul. Telefonul l-am lăsat în soare și a intrat în protecție. Greu cu căldurile astea. Dar astăzi e un făcut să tragă exact când am camerele oprite. Și ferferiță râmele.
Caracterule, mi-ai mâncat râmele. Stai, mă, să dezleg. Stai, mă, așa. Asta e, da? Nu e ce vreau. Pe el îl căutam. Voi încerca acum și la staționar să vedem cum reacționează somnul. Prea în râme, am să pun așa mai din sărăcie și la asta la altă. Să-i pun și un plomb ăștia. La râme din sărăcie, probabil că și rezultatele vor fi tot din sărăcie. Dar asta e, am rugat un amic să-mi cumpere râme și omul nu pescuiește. Și s-a dus în Tulcea, la ieșire din oraș, unde e locul unde se vând râme. Și așa, el era mirat când a văzut cât costă cutia.
Mirat am fost și eu când am văzut cât costă cutia, fiindcă este același preț ca și anul trecut, ori cam toate s-au scumpit. Dar numai că ce au făcut? Au păstrat prețul, dar în schimb au redus cantitatea și uite că astfel m-am trezit că nu mai am râme suficiente pentru ce mi-aș fi dorit să fac astăzi. Am întrebat și un pescar comercial care l-am întâlnit dacă nu cumva avea caraz, dar el pescuia la vintire și n-avea așa ceva. Aș fi vrut măcar un caras, 2 vii acolo ca să mai am ceva de pus în cârlii, dar n-a fost să fie. Da, mai întâlnim și un drum acum. Ia să vedem pe unde am pus eu aici. Să băgăm modul pe 3 să vedem ce se întâmplă, e ok. Așa, trebuie mai bine așa. Da, ia să vedem ce a mai rămas aici. O să mai pun pe asta de clonc și mai mă joc pe aici. Și cu asta de la clonc. Pe una dintre cele două staționare la somn. Un somn frumos a intrat. Pe cea cu Demon Dragon. Deci motorul asta, model american, dă rezultate, domne.
Asta e. Nu e piesă de colecție, dar asta e. De unde nu e, nici Dumnezeu nu cere. Cel mai mult mă bucură faptul că am reușit să testez montura, să văd dacă este ok. Pare mi se că și la cealaltă, care o am cu plută de fund, pare mi se că am văzut o mică trăsătură și la aia. Dar nu am cârligele astea, modelul ăsta de l-am văzut folosit de pescari americani, acestea circulare. Și acolo trebuie să înțepi. Pe când aici, dacă l-a luat, s-a terminat și mecheria. Da, iar am lăsat telefonul ăsta. Hai că merge. Lumini și umbre pe aici. Nu știu cât de bine se vede în poză. Văzusem mai devreme o trăsătură firavă și acum vreau să verific, să văd ce se întâmplă acolo. Și când s-o scot, era ăsta, dar el smititelul nici nu poate să tragă ca lumea, să vezi. Hai mă, că să-ți o scot, cum naiba să ți-o scot? Mic, dar râmele le-a stricat. Deci sunt eficiente și monturile astea care le-am realizat și vi le-am arătat înainte de a se termina prohibiția. Chiar peste așteptări. Mi-am dat și cu un pic de atractant acum, că și așa nu prea mai sunt. Poate. S-a stârnit și vântul, măcar răsucește. Să-i dau un pic de atractant și pe asta la altă, pe tot n-are râmă. Prieteni, uite că am ajuns și la finalul partidei de astăzi. Este ora 16, închei partida independent de voința mea, am rămas fără momeală. Am reciclat râmele la maxim cât s-au putut. Este destul de mult puiet de somn și ăștia efectiv distrug râmele. Chiar dacă îl mai înțepe câte unul și îl prinzi, na, nu te poți bucura că mare captură ce ai avut, dar în schimb îți face praf râmele. Asta mi s-a întâmplat și mie, dar acum mi este învățătură de minte. La partida viitoare am să mai mă pregătesc și cu ceva carați viu, am să cumpăr mai multe cutii de râme, ținând cont că cantitatea din cutii s-a diminuat. Na, ce să-i facem? Asta este. Sper că v-a plăcut ceva ce ați văzut. A fost o partidă acceptabilă.
cu destule capturi. Mai mult de atât n-am avut ce să fac. Îmi pare bine că am reușit să testez și montura aceea pe care v-am spus că am văzut-o, că o folosesc pescarii americani, aceea cu Demon Dragon. Și într-adevăr este o montură eficientă, dar asta e, am avut-o, prima captură a fost pe ea, cât a fost râma de calitate. Ulterior, când le-am pus reciclate, uite acum, uite cum iar este. Trăsătură, dar nu cred că am nimic. Da, ce să mai e? A, dar nu pe a... Am avut trăsătură pe asta la altă, cu plută de fond. Că le-am mai reciclat râmele și le-am schimbat între ele. Dar și astea sunt praf râmele. Ce să le mai... Da, deci aici dacă nu reușești să înțepi la cârligele astea tradiționale, ai ratat. Pe când acolo dacă a mușcat, la revedere! O mai arunc puțin până când fac încheierea. Da, și cum vă spuneam, cam așa au stat lucrurile astăzi. Au fost ceva capturi, am petrecut suficient de mult timp în natură, chiar pe caniculă. Temperatura apei și ea este ridicată, avem 27,9 grade temperatura apei. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Și menționez că abonarea este gratis. Am avut această întrebare de la un urmăritor. Deci nu vă costă nimic dacă vă abonați, în schimb îi ajutați pe creatorii de conținut să-și dezvolte canalele. De asemenea, distribuiți, vă rog, clipul și, normal, comentarii. Aștept comentariile dumneavoastră. Unele sunt pertinente, unele nu sunt pertinente, fiecare comentează ceea ce poate și cât se pricepe. Până data viitoare, la revedere!